Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru vineri 29 mai, o zi foarte intensă din punct de vedere energetic. Suntem în Marea Preoteasă, Ermitul și Puterea. Anumite tăceri, să știți că pot alarma spiritele. Mai mult decât atât, este o zi despre secrete, despre revelații și despre lupte. Da? Guvernatoarea zilei Venus e prin Rac, face quadratură cu Saturn, face un trigon cu Luna din Scorpion, este adevărat. Doar că, ziua de vineri, cum să spun eu, poate să vină și cu tot felul de secrete care ies la suprafață, relații care poate erau blocate de ceva timp, da? Sau poate noi ne-am făcut tot felul de iluzii. Uite, acum vedem exact cum stau treburile. Mai mult decât atât, să știți că este și o zi de vineri care predispune așa pentru fiecare zodie în parte spre ideea de purificare. Da? Poate de asemenea să fie și o zi în care lucrurile încep să se manifeste din ce în ce mai diferit. Da? Începe să se simtă luna plină ușor, ușor, dar chiar și așa este o zi în care ni se cere să facem pace cu trecutul, să acceptăm că ceva este toxic, să acceptăm că ceva nu mai funcționează și trebuie să fim foarte, foarte atenți în ziua de vineri pe tot felul de reacții agresive. Și vorbesc foarte serios, da? Saturn acolo în berbec, mai ales acum activat de Venus, combinația asta dintre ele, să știți că predispune spre reacții din acestea exagerate, da? De a dori să protejăm pe cineva, de a dori să avem controlul și pot fi tot felul de conflicte din acestea în ziua de vineri care țin în special și de relații toxice, dar și de partea aceasta de control, da? Poate și eu să fie și o zi de vineri în care ni se cere să mai fim puțin prudenți, da? Și poate ni se cere să avem răbdare sau să acceptăm că ceva se blochează și aici vom vedea foarte multe relații, da? De prietenie, de colaborare, de iubire, foarte multe relații care vor trece prin niște teste destul de puternice în ziua de vineri. Eu nu le văd ca fiind neapărat rele, pentru că vă reamintesc că în luna iunie suntem în arcana majoră numărul 15, da? Diavolul, deci e o lună în care tot felul de atașamente din acestea toxice, da? Care ne oboseau, se mai pot elimina de prin viața noastră. Chiar și așa, este o zi bună pentru purificare, da? Ziua de vineri și poate e un moment în care ni se arată că undeva lucrurile nu mai pot funcționa. Da? Dar, repet, eu cred că e foarte bine, da? Ca în general să fim atenți la reacțiile pe care le avem, pentru că pot fi niște reacții foarte puternice care vin mai mult pe fondul unor emoții, da? Și unor butoane care ni se apasă. Bun, hai să vedem și niște cărți oracol. Vă reamintesc că pe aplicație au apărut previziunile pentru iunie, ușor, ușor apar toate zodiile, partea de horoscop, pentru că este o lună iunie foarte, foarte intensă, e sub semnul turnului, deci vă dați seama că e o lună cu schimbări bruște pentru toată lumea. Și avem așa... Avem scaunul, da? Cineva nou intră în viața ta. Da, e posibil și asta, să știți că poate să fie și o zi de vineri în care apar tot felul de revelații, tot felul de atracții din acestea puternice. Iar apoi avem un bărbat matur, da? A relaționa sau a comunica cu un bărbat mai matur. Iar apoi avem harpa, da? Fericire. Însă avem și osul dorințelor care este rupt, adică o dorință nu e garantată, e ca și cum se închide ceva și se deschide cu totul și cu totul altceva, e o altă direcție. Și dacă luna mai pentru fiecare în parte, într-un anumit sector de viață, lucrurile tot au mers așa cu frâna de mână trasă și nu au funcționat și au fost blocaje, acum, știu eu, putem să... ieșim din zona respectivă, da? Să fie un ultimatum care să ne spună, bun, gata, mă opresc pe aici, nu mai merg, mă duc prin direcția cealaltă. Dar, în general, uite, poate să fie și o zi în care pot apărea tot felul de atracții din acestea magnetice, doar că, repet, trebuie să fim atenți la emoțiile noastre, da? Să nu răbufnim și să nu reacționăm așa dur, cum s-ar spune. Bun, vă aștept să vedeți ce se întâmplă pentru fiecare zodie, pentru că pentru fiecare zodie în parte este diferit. Sunt și zodii ușor favorizate, sunt și zodii care, știu eu, simt toată povestea asta cu un impact mult mai puternic și pentru fiecare în parte e diferit segmentul de viață. Pentru unii e pe dragoste, pentru alții e pe bani, pentru alții e pe carieră, pe sănătate, pe
prieteni și așa mai departe. Deci vă invit cu drag în aplicație să vedeți și, repet, au început să apară și previziunile pentru luna iunie, partea de horoscop. E un alt fel de format la horoscopul lunii iunie. Acolo discut pentru fiecare zodie în parte energie generală, dragoste, relații, bani, carieră, sănătate, prieteni, familie, adică iau așa toate domeniile pe rând și le analizăm. Așa că vă aștept cu drag în aplicație. Așa se numește aplicația, aveți link și în primul comentariu. Dacă o aveți deja instalată, merge să o actualizați. Vă aștept cu drag acolo, vă îmbrățișez și vă doresc o zi de vineri cât mai frumoasă.